Wow! Se spune să nu faci shopping de mâncare când ești înfometat sau să intri pe Fashion Days când ești deprimat. Ups! Unboxing! 1, 2, 3 geci și niște sandale pe care mi le-am luat în 2 mărimi, fiindcă nu știu ce o să-mi iei. Să vedem dacă merită. Nu știu dacă e culoarea mea, dar hai să vedem. Nu era, să o vedem pe următoare. Auriu. Not bad. De asta albă eram cel mai curioasă. We respect animals. Nu e albă, e un fel de gri. Interesting. Iar partea cea mai interesantă pe care chiar o așteptam. Uite cât sunt de frumoase. Superbe. Cred că sunt cele mai frumoase sandale pe care le-am văzut. Cam asta a fost. Ce păstrez, ce dau? Sunt super indecisă.